Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou gameplay de CSGO. Hai să jucăm de data asta, văd că jucăm pe Aztec. Oricum runda aceasta nu o să mai dureze mult. După câte văd, de-abia am intrat. După câte văd, terorii conduc. Pare rău, trebuie să dau bloc, frate, că nu îmi place să vorbești în video meu. Asta stă cu apă pe aici și sigur o să-mi iau un headshot. Ce căcat, mă! Am dat un asist, frate. Bine, e bine, găsiți. De cât de rău. Pierdem, da. Și ca să ne ținem timpul ocupat, mă gândeam să vorbim despre chestia asta. Te apuci de YouTube și n-ai mulți abonați. La început este demoralizator. Pentru că, practic, tu bagi viduri și bagi viduri și probabil tu ai decât câțiva subscriberi și vezi că n-ai vizualizări, poate n-ai niciun like. Chestia asta nu este foarte ok pentru tine ca YouTuber la început, dar mai încolo o să fie altfel. Când vezi că deja încep cu 100 ceva de abonați, ai vizuri, ai, nu știu, 10 like-uri, te gândești, frate, 10 like-uri, 10 oameni sunt la mine în camera acum și apreciază cum mă joc eu. Cam așa ar trebui să gândești când ai 10 like-uri, nu să spui, frate, 10 like-uri, ce mare șmecherie. Nu, gândește-te că 10 oameni sunt la tine în cameră, că se uită la tine cum te joci și că e, wow, frate, ce bun ești, sau chestiile astea când vezi comentarii. Nu ar trebui să... Ok, începem cu lag-ul de la început. Îmi place glocul ăsta incredibil de mult. E decât 13 cenți. Mi-a picat la... Am făcut un contract ăla. Mi-am zis, hai frate, 4 cenți. Și am băgat și mi-a picat ăsta, frate. Sincer, mă bucur că am făcut contractul acela. Pentru că nu... să spun eu. Dă flashbang, mă. Dă el, dă flashbang, mă. El dă flashbang, mă. Ai, frate, s-au dus deja 20 de glanțe, nici n-am tras mult. Da. Și, de exemplu, eu acum am 2 abonați. Și pun niște deja al doilea video. Mă gândesc, frate, să pun 2 videouri pentru 2 abonați, adică și unul dintre ei sunt niște prieteni care i-am rugat eu. Și zic, frate, da. Zic, da, bun, pentru că la toți cred că așa a fost la început. Nu vreau să bag bani în promovări, pentru că ea se abonează doar așa. Nu. Vreau să văd dacă mi apreciază oamenii fără să vadă la cineva gameplay-ul meu. Să văd dacă, uite, frate, se uită la video ăsta. Wow, frate, îmi place gameplay-ul ăsta. Hai să mă abonez la el. Așa vreau să văd oamenii, nu să îmi facă un YouTuber mare promovare și ce? Ce rezolv? Nu mi-a tras acolo. Cu ce tragem ăla? Hai de cap, am avut frame drop-uri. Așa nu pare cum am făcut eu YouTube. E al treilea video care pun și prima a fost un info video. Acum mă gândesc destul de... nu gândesc bine. Eu pentru că vreau din prima să ai mulți. Nu o să faci niciodată din prima mulți. Cred că o să pun o lună videouri în continuu. O lună întreagă. Și nu o să iasă nimica. Adică nu o să iasă decât vreo 10 abonați din 2 luni. După care o să dea și o să dea. Și cred că după o lună o să încep să fac și mai mulți abonați. Și am jucat super oribil runda asta. Super, deci am jucat super oribil. Ce căcat mă are VP? Sau și ce are? Oh my god, mor. Aoleu, cum am jucat! Ia să vedem ce are ăsta. Mi-am dat bloc că vorbea.
Ne uităm la ce profil de estimare. Văd că e bugat. Nu merge să intru la un pe... Da. Чем ты гордишься? У нас больше, больше. Ok, dăm și noi ăsta, block communication. Fraților, nu am subiecte de discuție. Nu am subiecte de discuție. Practic eu fac... Chiar nu știu despre ce să vorbesc. Mă gândesc să abordez niște subiecte de astea mai interesante, gen foamea în Africa. Voi ce spuneți? Am 1/4 și totul sunt pe locul 2. Asta e, fraților, că va Dumnezeu. Practic când Isu îmi dă ăsta mesaj și nu-mi convine. Nu știu cine îmi dă mesaj, ar trebui să mă bag pe busy când îmi trimit mesajul ăștia. Adică când filmez. Adică la 2 abonați care am... Știți cum e. Practic, e o persoană aici și vorbesc cu ea cum ar veni. Ai, frate, bă, ăsta are influ. Nu cred, adică... Cum să joci, frate, atât așa de bine? Să dai 2 headshot-uri unul pe altul. Cât bun lansă ai? Și mai ales și pe primul, 11/1, fraților. Se pare așa, super urât să îți bagi pe Counter-Strike. Hai zicem, CS1.6 ok, CSGO nu mi se mai pare ok, pentru că CS1.6 a fost un joc tare la vremea lui și acum este tare pentru că joacă o grămadă. Dar să fim serios, nu mai e ce a fost. Toate jocurile au vremea lor. Ai un sniper, a? Aoleu! Trebuie să ne uităm, să urmărim, să ne băgăm în timp cu puncte. Pentru că dacă avem un timp bun în echipă, îi demoralizăm pe ceilalți, cum ar veni. Șerbanul e român. Nici nu știu de ce m-am dus pe aici. Pentru că sigur o să stai aproape un. Uite-te și tu, am 1/6. Oh, ai intrat puncte la noi. Stai, nu? Ăsta e. Fiare să vezi cum face rampage. Ce v-am zis? Ce v-am spus? Că ai omoară unul. Ia să ne uităm pe el. Hai, dă-l încolo. Dă-l încolo, frate. Vedeți? Cum a intrat ăsta? Cum ne moralizează echipa? Foai, după ce e chiar. Super tare. Chiar super tare. Mai, doamne. What the fuck? Stai să vezi. Stai și se uită cum trage în el. I-a tras în picior? A, da, că mi se pare că dacă trage așa cu IK-ul, trage mai sus. Foarte tare. Nu-mi place chestia asta. Îmi place skin-ul ăsta la nebunie. Chiar dacă e de către puțin, îmi place voi. E fil testit și n-are decât o zgrietură mică. Nu, ăsta e puncte, sau la topul jos. Hai, fratele meu, ce porumb aici face. Bravo! Hai, frate! What the fuck? Mai am de învățat o groază, ce să zic. O groază. Mai am puncte la live? Ce facem ăsta? Se uite la clădiri? Pare rău, Fox. Și că treaba nu mă deranjează în general că vorbesc, dar... Când dau și mic... Adică...
când vorbesc în arabă sau în ce limbi vorbesc, ei chiar mă enervează rău de tot. Oricum n-avea șanse. Da, fi rău decât 15 minute. În general, toate vor fi gameplay-urile de... Transfer global ofensiv. De când în când o să mai fie meciuri de competitiv, care alea au garantat peste 30 de minute. Pentru că hai să fim serioși, fraților, câștigați voi cu 16-0 și chiar și alea au jumătate de oră. Sunt abia Silver 2, deci să nu vă aud că ești praf și chestia asta. Și vă rog, fraților, da, chiar sunt praf, dar nu trebuie să-mi spuneți chestia asta. Unu cu 8, fraților, 1 cu 8. Am jucat atât de urât. Arată pe acolo. E jos. Hai, dă-te încolo, frate! Hai de capul meu. Nas. Nas, frate. Opa, nas, avem cumva noi înainte ceva sau doar purpulan? Hai să încercăm un assault. Haideți, fraților, assault. Nu vreau cu bombă. Ai, frate, train. Calvon, 5, map. Assault. Este, mă, ăla e. Bravo. Îmi place așa, fraților. Poate o să depășim 15 minute, poate facem până în 20, în general vreau să fie așa încadrarea. 15-20 de minute, hai un pic peste 22, așa. Pentru că dacă fac gameplay-uri de 30 de minute, cine se uită la ele, mai ales că n-am mulți subscriberi. Nimeni. Așa că 15-20 de minute consider că ajung. Cred că în lumea de astăzi, ca să ajungi mare pe YouTube, trebuie să ai relații. În sensul că uite, frate, eu îl cunosc pe ăla. El are, nu știu, 50-100 de abonați. Ai, dă capul meu. El are 50-100 de abonați, să spunem. Și ăsta. Eram sigur, bă, se uite și al meu altundeva. Are 500 de abonați. Uite, frate, îl cunosc pe ăla 56 de abonați, filmez un episod cu el, îl pune channel-ul. Fac 10 abonați. Ok, 10 abonați. Mai filmez cu unul cu 200 de subscriber, mai fac încă 15. Și tot așa până 30, dar în general nu găsești așa ușor oameni cu mulți abonați. Uite, frate, eu astăzi fac un episod cu... Astăzi filmez un episod cu ăla. Îi pun channel în descriere. Mai fac 15 abonați, mai filmez cu ăla dacă e. Dar chestia asta nu te ia nimeni cu 5, nu te ia unul de 150 de subscriber cu 5 abonați și îți faci promovare sau nu așa, nu. Trebuie să spun tot așa, cu ăștia mici, uite, frate, eu îți dau subscribe dacă îmi dai subscribe, să-mi dau și tu like la fiecare video și dau și like la fiecare video. Dar în general n-am vrea să procedez așa. Dacă vă place, vă abonați, dacă nu... Hai, frate, mai termină-te că mă... E mapa lui, cred că e mapa lui favorită. Și nu... Pierde că dacă... Deci dacă votul este acceptat... Încheiem filmarea aici, că totuși 14 minute. Hai să luăm un deagle. Am scăderi de frame-uri, să-mi bag picioarele! Chiar acum, ai, frate! E bătaie de joc asta, mă. Deci am scăderi de frame-uri chiar la fazele astea. Bravo! Pierdem, cred că pierdem cumva asta, nu?
E 12 cum filmele acum, nu-i târziu deloc. Fraților, să știți că trebuie să abordăm subiecte... Am apăsat F1, nu? Bă, ce... Au. Trebuie să abordăm subiecte de discuție pentru că mă plictisesc într-un hal. Mai ales când... Nu că mă plictisesc. Dar mi se pare așa ciudat să te uiți la unul doar cum se joacă. Trebuie să și pauzi ceva din gura lui. Că de fapt chestia asta mi se pare YouTube. Să-l auzi pe unul că discută despre un subiect. Asta mi se pare mie, așa consider eu, așa fac, știi? Trebuie să discutăm despre ceva. Adică mi s-ar părea ciudat să spun, uite fratele meu, astăzi am fost la masă și s-a întâmplat nu știu ce cu familia mea sau astăzi am fost în oraș și am văzut pe nu știu cine. Ok, dacă voi vreți să discutăm, așa discutăm, dar dați-mi subiecte de discuție, chiar nu am ce să discut. Dar cam aici se termină și episodul de astăzi. Dacă v-a plăcut, chiar dacă nu știu să vă placă pentru că sunt Silver 2 și momentan nu mă bine, dar în caz că v-a plăcut, dați un subscribe, spuneți-le prietenilor să dați și subscribe, să creștem împreună, fraților. De ce nu pe viitor poate fac și giveaway? Nu cu lucruri foarte scumpe, dar pe viitor fac, înțelegi și tu, frate. Deci ăla se uita încolo și asta îl vedea în față și nu. Da, pe viitor pot să fac și gameplay, nu cu lucruri scumpe, pentru că nu consider că e necesar, gen, să vă dau eu un skin de 50 de euro. Nu. Ok. Cam asta a fost pe astăzi. Deci v-am spus, dacă aveți prieteni, spuneți-lor să se aboneze. Să creștem împreună. Să creștem împreună, da. Am jucat super urât în seara asta, dar cam asta a fost tot. La revedere!